Ștefan Boră era un om mărunt la stat. Iute la căutătură, aspre la minte, viteaz, mare la război, însă și foarte chibzuit, dăruind pe de prietenii lui nu numai cu oștile, ci și cu un înțelept meșteșug. Tradiția conform căreia, după fiecare bătălie, Domnul ar fi înălțat câte o biserică nu este reală, dar este cert că unele lăcașuri au fost înălțate într-o pomenire a celor căzuți în lupte și ca mulțime pentru anumite biruințe. Acum vă vom spune câteva biserici înălțate de Ștefan cel Mare din diferite județe. Spre exemplu, din județul Suceava, Mănăstirea Purna, Biserica Alba din Baia, Biserica Sfântul Procopie, Biserica Înălțarea Sfântei Cruci din Pătrăuți și Mănăstirea Voroneț. Județul Neamț, Biserica Sfântul Arhanghel Mihail și Gabriel din Războieni, 1496, Mănăstirea Neamț, 1497. Județul Iași, Biserica Sfântul Nicolae, Domnesc din Iași, Biserica Cuvioasa Parascheva din Cotnari și Biserica Dovroț.